Bună, dragii mei, ce faceți? Bine ați revenit nou pe canalul meu. Astăzi va fi așa un video mai special pentru voi și anume vă voi face acest Q&A pe care mult l-ați așteptat, multe dintre voi l-ați așteptat și abia așteptam și eu să fac acest gen de video pentru că îmi place să stau să vorbesc cu voi, să vă povestesc sau să vă spun ceea ce am eu pe suflet sau ce am eu de gând. Așa că astăzi vă voi vorbi despre noi, pentru că foarte multe întrebări sunt așa un pic mai personale, dar vă voi răspunde pentru că știu, vreți să știți anumite lucruri despre noi, ce am mai făcut, ce vrem să facem, care sunt planurile noastre, ce fac copiii și așa mai departe. Și cred că acest video este binevenit pentru voi, da? O dată pe an măcar să fac și eu acest Q&A. Așa că să-i dăm drumul la acest video și să vedem ce o să aflați voi pe parcurs. După cum puteți să observați, sunt lângă șemineul meu, cu mai mult de deco. Ar să știți că dă și căldură. La un moment dat, când o să fie foarte frig în casă, o să pot să-i dau drumul la căldură. Dar momentan este ok, chiar dacă afară este frig, plouă, este ceață și așa mai departe, în casă se stă bine. Avem temperatura potrivită, așa că putem să începem acest video. Înainte de a vă arăta pijamăluța mea pe care am comandat-o de pe Shein, îmi place foarte mult, este o culoare superbă, este acel verde închis, verde marin sau, nu știu, un verde smarald, în orice caz. Este o pijamăluță foarte confortabilă, care o ador. Este așa un material catifelat, bineînțeles că nu este catifelat, dar așa pare. Și să știți că chiar mă simt foarte bine în această pijamăluță, dorm foarte confortabil, nu transpir, nu mi-este frig, dar nu mi-este nici foarte cald. Da, deci se stă foarte bine, pentru că știți că vroiam să vă arăt în ultimul filmuleț, dar nu am mai pucat. Acesta este un compleu din 3 piese. O să dau camera un pic mai jos ca să puteți să observați cum arată ea. Deci avem capoțelul cu coordonaj. Pe dedesubt am un maiuț, așa, care e 3 sferturi și pantalonașii care la fel sunt și ei cu o danteluță din asta așa, na, în orice caz, e ok. Și la mâneci avem această danteluță subtilă. Bun, acum că v-am arătat și ținuta mea și v-am povestit că avem vreme nasoală, putem să dăm drumul la acest filmuleț. Și să știți că întrebările se află la ultimul video pe care l-am postat eu, acolo unde de fapt v-am și lăsat rugămintea să îmi lăsați întrebările voastre și bineînțeles că de aici o să le citesc. Deci am nu foarte multe întrebări, cred că sunt vreo 15 la număr, nu le-am numărat, dar să știți că vă voi răspunde la toate și sper să mă încadrez așa într-o oră, pentru că nu vreau să fac un video de acela extrem de lung. Așa, deci la prima pe care o să o iau este Maria, da? Deci Maria 5460. Maria îmi spune așa: bună, de ce nu mai faci o serie de clipuri cu ce mai gătești? Un video în care să ne mai răspunzi la întrebări, mai ții dieta, cum stai cu kilogramele, cum merge școala lui Andrei, ce face Bia. Văd că iarăși ai mai schimbat prin casă câte ceva. I-am zice că știi, tu pentru mine ești regina schimbărilor și așa este. În ultimii ani am schimbat foarte multe în casă, ați fost și voi martori la câte idei am avut și la câte am schimbat și așa. Și să știți că nu mă opresc aici, pentru că mai am câteva idei pe care vreau să le aplic în viitorul apropiat. O să vedeți la momentul potrivit, da? Rămâne secret. Și am să răspund la prima întrebare, care zice așa că de ce nu faci o serie de clipuri cu ce mai gătești? Aș vrea să fac acest clip măcar o dată sau de 2 ori pe săptămână. Mi-aș dori foarte mult. Problema este că timpul la mine este foarte, foarte scurt pentru a face filmări de genul, pentru că eu lucrez de cele mai multe ori în timpul săptămânii. De cele mai multe ori prefer să fac ceva așa rapid, la care să nu necesite foarte mult timp din partea mea, pentru că sunt foarte obosită după muncă și de cele mai multe ori nu prea am starea necesară ca să filmez sau ca să, nu știu, să montez camera și să filmez. Vreau să fac acest lucru, dar momentan nu
nu știu, nu-mi iese. Nu-mi iese, pentru că atunci când vreau să mă apuc, nu îmi iese. Ori intervine ceva, ori sunt foarte obosită, ori sunt răcită, ori ceva nu e ok, ori nu știu cu copiii și rămâne ca această serie de clipuri să o fac atunci când am mai mult timp la dispoziție și anume atunci când, de exemplu, sunt acasă în timpul săptămânii, da, cam câteva zile așa pe săptămână mai primesc și eu liber de la muncă și atunci pot să încerc să fac această serie de clipuri. Dar să știi, Maria, că nu este o idee rea, am să iau în serios rugămintea ta. Apoi, mă întreabă dacă mai țin dieta. Dieta o țin neapărat pentru că altă variantă nu am. Voi știți foarte bine că v-am tot povestit în ultimile vloguri. Am o problemă așa digestivă și anume am niște balonări care, sincer să fiu, le-am avut și înainte, dar de data aceasta s-au mai agravat așa și mi-am dat seama că am o intoleranță la ceva alimente. Sunt în curs de descoperire, vreau să fac niște analize, să văd unde este problema, la ce am intoleranță sau chiar alergie, pentru că se poate să fie și vorba despre o alergie. Și atunci rămâne să descoper chestia asta. Așa că până atunci eu mă văd obligată să țin această dietă, să mănânc mai sănătos, practic să renunț la tot ce îmi plăcea mie, știți voi, mâncărurile cu sosuri, mâncărurile iuți, cartofii prăjiți, pentru că mâncarea mea preferată este aceasta, deci îmi plac cartofi prăjiți, sosurile de tot felul, da, de sosuri cu usturoi, sosuri cu iuțeală sau în fine, deci tot felul de sosuri. Și am observat că am așa o alergie, cred, nu știu, o alergie la ouă. În momentul când mănânc ouă, mă umflu foarte tare, abdomenul mi se întărește și pornesc acele crize urâte pe care, sincer să fiu, nu le doresc la nimeni. Sunt niște crize foarte urâte, unde gazele, practic, nu pot să iasă afară și lovesc în intestine și atunci vin aceste dureri extreme. Da, eu am făcut analize, am fost la doctorița mea și mi-a făcut și un ecograf abdominal. Mi-a zis că se pare că la mine este această disbioză pe care o am de la anumite alimente și urmează ca aceasta să o descoper, după cum bine am zis. Da, dragii mei, deci este o situație în care mă simt așa un pic cam ciudat, pentru că nu mai știu ce pot să mănânc și ce să nu mănânc și cam trebuie să-mi dau seama după fiecare masă dacă de la un anumit aliment mi se provoacă această reacție, dar după cum vă ziceam, o să urmeze să fac și această analiză, testul ăsta de alergii, să vedem la ce sunt alergică. Da, kilogramele sunt cam pe acolo, deci știți că eu aveam un 86, nu? 85, 86, 85 de kilograme. Acum, normal ar trebui să am 84, dar ultima oară când m-am urcat pe cântar aveam un 85. Deci cumva aș mai fi crescut cu 1 kilogram. Deci eu oscilez între kilograme. Când scad, când urc. Așa că mai durează până o să scad, pentru că, v-am spus, multe alimente îmi provoacă această inflamație în corp. Așa, mai departe. Cum merge școala lui Andrei? La Andrei merge ok, școala este în clasa a 5-a și pot să zic că acum se descurcă mult mai binișor, face singur temele, nu mai are nevoie așa chiar de noi ca să-l ajutăm la teme, se descurcă, înțelege germana foarte bine, reușește să vorbească bine în limba germană, chiar mai bine vorbește în germană decât în românește. Româna o stălcește destul de bine și la scris, vreau să vă zic că o scrie așa cum îi sună lui în cap, deci nu reușește să scrie corect în românește, deși noi am încercat să-l corectăm și
Greu, să știți, este greu. La Andrei chiar este foarte greu cu limba română pentru că el gândește 100% în germană, scrie în germană și atunci îi vine mai greu să scrie în română sau să vorbească în română. Dar își dorește să vorbească doar în română pentru că noi în casă vorbim doar limba noastră, bineînțeles, și el la fel își dorește acest lucru, să învețe limba lui cât mai bine, cât mai corect. Nu știu dacă v-am spus, dar noi pe Andrei l-am dat la o școală de ajutătoare de limbă, se cheamă Förderungsschule. Practic el de la grădiniță a plecat la această școală pentru că nu se descurca în limba germană mai deloc și ei au considerat că el are nevoie de ajutor și din momentul acela el a rămas acolo. Școala se află în alt oraș, nu este la noi, el trebuie să facă naveta, trebuie să meargă cu autobuz, trebuie să meargă cu trenul, dar este ok, s-a învățat cu naveta. De noroc că dimineața taică-s o duce la școală, iar la amiază se întoarce cu buzul, cu trenul, cam schimbă. Deci trebuie să ia busul, adică autobuzul de la școală și apoi să vină cu trenul acasă. Și bineînțeles când vine singur, sunt mai mulți copii care învață la această școală, așa că sunt liniștit așa în privința asta că nu este singur. Da? Deci face naveta cu mai mulți copii, iar pentru Andrei acum îi se pare ușor să facă această navetă pentru că, na, după cum vă ziceam, nu este singur, dar câteodată e și obositor pentru că are mult de mers. În fine, noi îl ajutăm pe Andrei cum putem, dar faza este că după amiază cam trebuie să vină singur la casă. Este mărișor, se descurcă, avem încredere în el, ținem legătura non-stop cu Andrei, îl sunăm în continuu, să vedem ce face, pe unde este, tot e ok. Ce face Bia? Bia este bine, este în clasa a 10-a. Nu știu câți dintre voi știți, dar Bia, după ce terminase la Realschule, alesese să facă un Ausbildung, o școală, da, din asta de meserii. Și alesese să meargă la un restaurant unde să învețe totul despre cum se procedează în restaurant, managementul restaurantului și așa mai departe. Găsise un restaurant unde a fost vreo 2 luni, a stat 2 luni acolo, dar din păcate nu a mers pentru că șefa ei, o persoană foarte... nu a acceptat-o de la bun început și a tratat-o într-un mod foarte rece așa și foarte supărător. Deci a provocat niște stări Biei de săraca nu-i mai venea să mai meargă la restaurantul respectiv să învețe. Și până la urmă a decis Bia să renunțe pentru că nu se mai putea, chiar dăduse așa într-o depresie, început de depresie și am zis că nu se poate, trebuie să renunțăm, trebuie să găsim altă soluție. După care, bineînțeles, am luat legătura cu Landratsamtul de aici, da, și ne-au sugerat că ar trebui să mai continue încă 2 ani de școală pentru îmbunătățire de notă, da, mă refer la notele care le-au avut în trecut la Realschule. Și da, pentru lucrul acesta ea trebuie să continue încă 2 ani de școală, după care să înceapă un nou Ausbildung. Iată că Bia deja a făcut 1 an de școală, mai are doar 1 an, anul acesta, cum ar veni, după care o să înceapă Ausbildungul, școala de meserii. Și a ales ca să meargă pe profilul de învățământ, și anume vrea să fie educatoare și acum nu știu, vedem ce o să fie. Noi sperăm că o să învețe bine și că o să meargă pe drumul acesta pentru că îi se potrivește. Pentru că îi place foarte mult să lucreze cu copiii și de ce nu poate să facă această meserie. Dar vom vedea. Mai avem anul acesta și până la urmă o să vedem ce Ausbildung o să-și aleagă. Dar cel mai sigur o să fie acesta de educatoare. Am terminat cu întrebările Mariei. Mergem mai departe. Avem avem mai multe întrebări de la I1010. Aș vrea să știu numele, cum te cheamă, nu mai știu, Carmen sau... Parcă mi-ai spus tu odată cum te cheamă, dar am uitat.
Bună, Vale! Eu vreau să ne arăți plantele din casă și am întrebările următoare. Plantele o să vi le arăt în următorul vlog, pentru că urmează să îl fac și pe acesta. Iar întrebările următoare sunt așa. Ce secrete ai pentru îngrijirea tenului? Ai prieteni în Germania? Genul ieșit la o cafea, povestiri în grup? Cum depășești o discuție? Supărarea cu iubii, de exemplu? Ce sfaturi ne dai celor care avem copii adolescenți? A mea are 13 ani și acum e în plină schimbare. Deci sunt niște întrebări foarte faine, foarte interesante. Mă bucur enorm că uh, ai ales aceste întrebări pentru mine. Iar acum voi răspunde la prima întrebare. Ce secrete ai pentru îngrijirea tenului? Secrete nu prea am foarte multe, pentru că încerc să mă descoper pe mine, să-mi descoper pielea în continuare, să văd ce produse îmi fac bine, ce produse tolerează pielea mea, pentru că și aici este vorba despre toleranță. Deci nu toate produsele pe care le pot cumpăra eu dintr-un magazin îmi fac bine și atunci eu le testez. Sunt la nivelul de testat. După cum știți, am o anumită vârstă și tenul meu nu mai primește chiar orice fel de creme. De la foarte multe din astea creme, eu am avut alergii, mă iritam foarte ușor, îmi apăreau coșuri, îmi usca pielea, cumva am schimbat așa pH-ul pielii și am investit așa cumva în produse mai ieftine, mai scumpe, până le-am găsit pe cele potrivite tenului meu, ca să zic așa. Până la urmă am descoperit aceste produse de skincare coreene, care să știți că sunt foarte bune, sunt foarte naturale, nu conțin foarte multe chimicale și sunt mai mult pe principiul uh, natural, da? Deci de produse făcute din plante sau din produse naturale. Și dacă știți, în ultimele vloguri v-am tot arătat ce produse folosesc eu, dar în ultima perioadă am folosit aceste produse coreene, da, de skincare și sunt foarte mulțumită. Nu mai am tenul așa de iritat. Mi-este așa hidratat, simt eu că mi-este hidratat și parcă cumva așa am simțit o ușoară schimbare la pH-ul pielii, la liniile fine, că eu nu am riduri, momentan nu am riduri, probabil că o să am mai încolo, dar liniile astea fine de expresie sunt ok. Cremele pe care le folosesc chiar mă ajută și în privința aceasta. Ai prietene în Germania, genul ieșit la o cafea, povestiri în grup. Da, pot să zic că am prietene. Am vreo câteva, nu foarte multe, dar să știți că aceste prietene sunt niște prietene pentru sufletul meu, așa. Eu sunt o persoană mai, poate mai pretențioasă atunci când îmi aleg prietenii, pentru că am avut niște experiențe în trecut și am cam suferit așa și acum, în ultimul timp, mi-am cam dat seama cam cu ce fel de prietene pot eu să stau să-mi petrec timpul. Și în sfârșit am găsit așa pe sufletul meu. Sunt niște persoane foarte faine cu care în ultimul timp, sincer să fiu așa, mi-am cam petrecut timpul cu ele. Am ieșit la cafele, la prăjituri, ne-am întâlnit, ne-am plimbat, deci am petrecut timp cu ele. Și am și niște prieteni de familie, ca să zic așa, cu care ne vedem destul de des, o dată pe lună, cel puțin, sau de 2 ori pe lună ne întâlnim, facem așa serate împreună, ascultăm muzică, povestim, dansăm, facem așa mici petreceri și, practic, acum ne simțim așa ca o mare familie aici, cu familiile cu care ne întâlnim. Sunt mai multe familii și, da, per total sunt foarte fericită în privința asta, că în sfârșit am și eu persoane cu care să mă pot înțelege, cu care să pot așa să am o legătură și bănuiesc că vă interesează să știți ce fel de oameni sunt, dacă sunt români sau dacă sunt străini. Sunt străini,
majoritatea sunt străini. Am și o familie de români cu care ne întâlnim așa și avem o legătură faină, dar în general sunt prieteni din aceștia străini cu care ne înțelegem foarte bine. Da. Sper că v-am satisfăcut întrebarea. Sau ți-am satisfăcut întrebarea, draga mea. Cum depășești o discuție, o supărare cu iubii? Da, asta este o întrebare așa foarte complicată, ca să zic așa, pentru mine cel puțin, pentru că în ultimul timp am reușit să stabilesc așa niște limite între mine și situațiile supărătoare sau chiar cu iubii. Acum vorbesc în general, da? Deci cum depășesc o discuție sau o situație. Încerc să mă mențin calmă, încerc să nu vorbesc ceea ce gândesc imediat, pentru că de cele mai multe ori, dacă spun imediat ceea ce gândesc, se întâmplă dezastru sau o catastrofă. Sunt o persoană care zic imediat pe față ceea ce simt și atunci nu este bine, pentru că de cele mai multe ori nu tot ceea ce spui, tot ceea ce simți este luat ca atare. Se poate interpreta, se poate ajunge la tot felul de situații, da? Din țânțar se face armăsar. Și am ales să stau un pic așa, să trag aer de vreo câteva ori în piept, să stau să mă gândesc, bă, dacă are sens să zic ceea ce trebuie să zic sau cumva să analizez situația și apoi să iau atitudine sau să spun ceea ce doresc. Dar greu, să știți, greu, pentru că se întâmplă multe situații în care îți pierzi controlul, pur și simplu te lași dominat de sentimente și da, nu este ok. Deci cumva eu trebuie să mă calmez pe mine ca să pot să fac cumva să iasă totul bine. Iar cu iubii, când ne certăm, ne întoarcem spatele. Ne aruncăm 2-3 vorbe așa în aer, iar apoi ne întoarcem în spate, el se duce în treaba lui, eu mă duc în treaba mea, vreo câteva ore noi nu mai vorbim, practic gândim ceea ce am spus, da? Analizăm, procesăm și apoi ne întâlnim și vorbim deschis, dar calm, pentru că de cele mai multe ori mai și țipăm unul la altul, ne răstim unul la altul și acum ne înghițim, să zic așa, dorințele astea așa de a ne manifesta, nu cu toată inima, ne înghițim stările și așteptăm. Stăm calm, ne ducem, ne ascundem într-un colț, stăm, gândim și apoi vorbim. Să vedem dacă se poate rezolva ceva sau nu. Văd că în ultimul timp a funcționat treaba asta. Am reușit așa am reușit noi să menținem un echilibru între noi când vine o situație de genul, o problemă în care trebuie discutată sau, nu știu, rezolvată, ne menținem calmi, iar dacă ne enervăm, cum am spus, ne aruncăm 2-3 vorbe și plecăm fiecare în treaba lui. Și cam asta este treaba, dragii mei. Deci, prea multe nu se întâmplă, ca și voi același lucru fac și eu. Ce sfaturi ne dai celor care avem copii adolescenți? A mea are 13 ani și acum e în plină schimbare. Sfaturi, dragii mei, chiar aș putea să vă dau multe, pentru că eu trec acum prin situația asta. Am trecut cu Bia, am avut situații în care credeam că o iau razna, credeam că nu mai fac față, că credeam că nu mai știu cum să rezolv problema cu ea. Pentru că Bia este o persoană foarte impunătoare, foarte încăpățânată și foarte are un caracter așa puternic la care nu poți să lupți cu ea prea mult, pentru că de cel mai multe ori ea câștigă. Și m-am luptat cu ea. Au fost momente în care am avut lupte cu ea de contraziceri, de convingeri, de situații.
Am învățat că trebuie să o iau și aici cu calmul, să o ascult. De aici este problema, dragii mei. În momentul când vezi că nu mai ai nicio șansă, nu mai poți să discuți, nu mai poți să afli ce anume vrei să știi, ce mai bine este să lași baltă, să ignori, nu neapărat că să ignori, să o lași moartă și să aștepți momentul acela când copilul vine la tine și îți povestește sau îți spune ceea ce are pe suflet. Asta nu înseamnă că dacă nu încerci să vorbești cu copilul, îl ignori sau nu îți pasă de el, ci îi dai acel spațiu de care are nevoie. Copiii și ei sunt niște persoane care învață în fiecare zi, învață din greșelile lor, învață de la alții, învață cum să gestioneze anumite sentimente, anumite situații și din cauza acestor lucruri, copiii sunt frustrați și bineînțeles că frustrările și le varsă pe părinți, unde altundeva decât pe părinți, da? De aici sunt certuri, scandaluri și așa mai departe. Și de aceea eu vă sfătuiesc să le dați spațiu copiilor voștri, să-i lăsați să gândească singuri, să realizeze ce au greșit, unde au greșit și să vină ei la voi și să încerce să ia legătură cu voi și să vă explice ce anume s-a întâmplat sau ce vor ei să vă spună. Și bineînțeles, atunci, profitând de situație, asculți copilul și iei atitudine, îi dai sfaturi, îi spui ce și cum să facă, îl ajuți, dacă poți să-l ajuți, să-l ajuți, dar de cele mai multe ori este bine să-l ajuți, că îl ajuți cu sfaturi, că îl ajuți cu bani, că îl ajuți cu ce știu eu, cu ce are nevoie, cu dragoste, pentru că copiii, să știți, au nevoie de afecțiunea părinților, de dragoste, de o îmbrățișare, de un te iubesc, de mi-e dor de tine sau hai să facem ceva împreună. Deci să știți că copiii chiar au nevoie de toate aceste lucruri. Eu, ca părinte, am greșit de cele mai multe ori, nu i-am oferit copiilor mei ceea ce aveau ei nevoie. De multe ori eram foarte ocupată și alegeam să fac altele, să fac curățenie sau să fac ceva treabă sau așa și să practic și să îi las pe copiii mei deoparte. Și aici am greșit foarte mult și mai greșesc și în ziua de astăzi. Deci nu e că, vai de mine, îs gata, învățată și știu ce trebuie să fac. Nu. Dar mi-am dat seama că trebuie, în privința asta, lucrat. Copiii trebuie avut grijă cu ei. Da, trebuie să le lăsați spațiu, după cum v-am zis, și să încercați să înțelegeți, să le dați timp, răgaz, ca să-și dea ei singuri seama de tot ceea ce li se întâmplă și, bineînțeles, vorbit mult cu ei când se poate, trebuie vorbit mult cu ei, explicat și din experiențele pe care voi ca părinți le-ați avut odinioară, no, cumva exemple, dar asta nu înseamnă că ceea ce ați pățit voi sau ceea ce ați făcut voi se pupă cu ceea ce au copiii în ziua de astăzi. Deci este cu totul diferit. Așa că, dragii mei, mare grijă, da, cu copiii. Și cam astea au fost întrebările tale, draga mea. Mergem mai departe la Ștefanias 7787. Îmi zice așa: bună, Valentina, mă bucur că ai postat. Mi-am petrecut seara cu tine în timp ce strângeam prin casă și pregăteam totul pe a doua zi. Soțul și fetița mea dorm și pentru mine e o relaxare să îmi fac treaba cu tine pe fundal. Draga mea, să știi că mă bucur foarte mult că eu îți sunt așa un mic sprijin acolo, un moment în acela în care eu poate că pot să-ți ofer calmul de care ai nevoie. Deci chiar pentru mine asta este un lucru, o realizare, pentru că nu e de aici de acolo, nu, ca cineva să te asculte și să se relaxeze. Pentru mine aceasta este o realizare și mă bucur foarte mult că eu pot pentru tine să fiu un relax.
Și îmi spui așa că îmi place că dai așa atenție la detalii, locuința voastră arată super în orice anotimp. Mulțumim, mulțumim foarte mult pentru gândurile tale și pentru feedback-ul tău pozitiv, da? Și pentru că ne observi așa în detaliu cam ce și cum facem noi fiecare anotimp. Deci asta chiar este un lucru foarte bun pentru noi. Și mă întrebi așa, a terminat soțul tău Ausbildung? Dacă da, ce anume lucrează? Da, soțul meu a terminat de vreo un an și ceva, un an jumătate, a terminat Ausbildung. El a terminat ca virgulă, Kaufmannische, deci Kaufmann, în logistică. Genul acela deci în traducere la noi ar fi un fel de agent în vânzări, da? Deci un agent care practic se ocupă cu vânzările sau cu transporturile. Face legătura dintre transporturi la anumite firme, face inventare, intrări, ieșiri, poate să lucreze în mai multe domenii ce ține de logistică și deocamdată nu și-a găsit serviciu în domeniul acesta pentru că nu se caută. A depus la mai multe firme CV-ul lui. Din păcate, nu avem niciun răspuns sau dacă am primit răspunsuri, au nevoie de experiență sau nu caută, nu au nevoie de personal. Așa că mai așteptăm. Noi mai depunem CV-uri, bewerbung-uri pe aici, pe acolo, pe unde se poate, da? Pentru că iubi vrea să lucreze pe aici prin apropiere, de nu vrea să facă naveta cine știe ce pe unde. Și de aceea mai durează un pic până își găsește în domeniul, dar momentan lucrează ca tehnician la un azil de bătrâni. Acolo face de toate, repară, prin casă, repară lucruri. Deci, practic, e bun la toate acolo. Și e ok, el este mulțumit, îi place că face ceea ce îl, să zic așa, îl satisface. Lili, ce face Lili? Vine la mama, Lili. O avem pe Lili aici, ia uite pe Liluașa mea. Pe Liluașa lui mama Liluașa. A venit la mine, ce face tu, mami, tu, pișică? Pișică lui mama. Și toți ei acolo, ia uitați-o, da? Cu lăbuță în afară, ce face tu acolo, tu? Și cam asta este treaba cu Iubi, deci mai așteptăm până să își găsească el în domeniul în care a învățat. Probabil că mai durează un an, pentru că în ultimul timp, după cum v-am zis, nu prea avem noroc la jobul respectiv. O să găsească, eu sunt sigură că o să găsească. Bun, mai departe. Tu ești mulțumită cu serviciul tău și alegerea făcută? Da și nu. Știți voi că la început eram foarte încântată de jobul ăsta, de ceea ce am învățat și așa mă simțeam împlinită cumva, dar în timp am cam simțit că mă copleșește jobul ăsta, pentru că nu e ceea ce mă așteptam eu să găsesc. Nu știu, probabil că unde sunt eu aici aș vrea să fac mult mai multe pentru bătrâni, dar se pare că nu se poate, pentru că trebuie să fac anumite lucruri la care nu ține neapărat de meseria mea, da? Dar trebuie să fac, așa este. Deci n-ai cum să-ți faci meseria așa 100%, pentru că trebuie să faci totul altceva. Și chestia asta mă cam deranjează, știți? Vreau să-mi petrec mai mult timp cu bătrânii, să fac activități cu ei, dar se pare că trebuie să fac mai multă bucătărie decât ce normal și de drept. Dar, na, mergem așa cum este înainte, locul unde lucrez este destul de bun, este o firmă foarte bună, se plătește bine, este ok, per total sunt mulțumită, dar cumva 70%. Și sunt frustrată din motivul acesta că nu e așa cum aș fi vrut eu să fie. Da, să zicem și un 5% vă ziceam că mă copleșește într-un fel situații de la azil, pentru că sunt foarte mulți bătrâni care vin în stadiul paliativ, deci
practic vin ca să plece, să moară, nu știu dacă e ok să zic așa. Dar e un lucru trist pentru mine, pentru că nu prea apuc să fac multe lucruri cu ei și majoritatea sunt depreși, sunt triști, nu mai au chef de viață, nu mai au chef de nimic decât că vor să plece. Și cumva mă întristează lucrul acesta, dar trebuie să iau așa cum este, pentru că practic la azil este ultimul drum și da, trebuie să accept. Aia, trebuie să învăț să accept. Așa. Și ce mă mai întreb tu aici? În ce stadiu e Bia cu școala ei? Am spus, Bia este în clasa 10-a, urmează să termine, după care să înceapă un Ausbildung, și anume ca educatoare. Da, aici este întrebare la care chiar e ok, îmi place. L-am mai supărat pe Andrei, acel băiețel, la școală? Nu, pentru că am luat legătura cu părinții, am luat legătura cu învățătoarea, am vorbit mult pe tema aceasta și am fost și la ședință și am vorbit și cumva am rezolvat mobbing-ul ăsta, că de fapt e un mobbing, da? Copiii sunt luați în bătaie de joc de alți copii, să facem mobbing-ul ăsta pe ei și da, nu e ok. Copiii suferă din motivul ăsta. Dar atunci când se întâmplă, trebuie neapărat de luat măsuri, trebuie de vorbit cu învățătorii, profesorii, cu părinții și trebuie de rezolvat. Nu trebuie de lăsat așa, pentru că copiii sunt foarte sensibili. Ei suferă din toată bătaia asta de joc, se închid în ei, devin depreși, devin, eu știu, introvertiți și de aici se pot întâmpla tot felul de lucruri urâte. De aceea noi avem grijă ca să vorbim cu copiii noștri, să-i întrebăm așa, să aflăm pe aici pe acolo printre picături, pentru că nu vor să ne povestească chiar totul. Vrem să aflăm ce este în sufletul lor, ce li se întâmplă și dacă au probleme. Dar e bine de luat măsuri imediat. Noi am luat, așa că cumva lucrurile s-au rezolvat. Nu e că s-a terminat. În continuare mai sunt alți copii care vin și îl supără pe Andrei, îl împing sau îl înjură sau îl ating sau așa. Dar el, acum fiind un pic mai mare, cumva și apărarea singur, cam a înțeles Andrei așa ce trebuie să facă și zicem că este ok. Dar dacă e ceva, noi luăm legătura imediat cu părinții sau cu învățătoarea. Întâi cu învățătoarea și apoi cu părinții. Că așa se procedează aici. Și ultima întrebare, cred că, nu? V-ați gândit să vă întoarceți în România? Te văd foarte nostalgică acum după concediu. Da, ne-am gândit de nu știu câte ori, cam tot timpul ne gândim să ne întoarcem în România, pentru că nu e că casa noastră este aici. Bine, casa este acolo unde ți-o faci, nu? Acolo te simți bine unde stai, poți să, cum se zice, nu? Omul își ființește locul. Este ok pentru noi, ne simțim bine aici, ne simțim cumva așa 25% împliniți, că avem unde să stăm, avem ce să mâncăm, avem un job, copiii au cam tot ce le trebuie și cam asta este. Dar ceea ce ține așa de sufletul nostru, nu știu, nu e că suntem împliniți. Am vrea să ne întoarcem acasă cândva, ne-am dorit să locuim la țară, la căsuța noastră, să avem animăluțe, să avem grădină. Deci ăsta ar fi scopul meu cândva în viața asta, la un moment dat. Dar deocamdată copiii sunt prioritari. Noi stăm aici pentru copii, pentru că ei sunt băgați în sistem și n-am vrea să îi deranjăm, să îi stresăm, să mergem în România, să-i mutăm de la o școală la alta ca să o ia de la capăt și e mult vâlvă așa pentru ei și nu vrem. Așa că așteptăm să termine cu școala lor, să termine ei ce au început. Amândoi, mă refer deci nu numai la Bia și la Andrei și pe urmă vom vedea noi unde ne duce drumurile noastre. E posibil să ne întoarcem în România, e posibil să rămânem aici. Nici noi nu știm ce și cum, dar ar fi frumos cândva să ne întoarcem în România.
Bun, și am terminat cu Ștefania. Acum nu știu dacă mai am întrebări. Mă uit. Așa, și mai întrebat, de fapt, nu, Ștefania, mai întrebat tu ceva și aș mai avea încă o întrebare despre prietenul lui Bia. Dacă pot să-ți povestesc despre el. Draga mea, Ștefania, dragii mei, Bia are un prieten de care v-am mai spus în vloguri, v-am mai menționat că și-a făcut un prieten. El este de aici, deloc, din Germania, este neamț. Este un băiat foarte bunuț, foarte cu bun simț, e așa ca pentru sufletul ei, e cu minte, pot să zic că chiar e prea cu minte, așa, nu știu, dar sunt mulțumită că se înțeleg foarte bine. Deocamdată e prima ei dragoste, e prima ei iluzie, probabil că o să fie forever această dragoste între ei. Eu îmi doresc să fie pentru totdeauna, pentru că se potrivesc, practic zici că sunt frați, așa seamănă foarte bine între ei. Practic zici că sunt frați, că seamănă foarte bine așa și deocamdată ce văd eu, după cum v-am zis, se înțeleg bine. Au aceleași hobby-uri, aceleași plăceri, aceleași gânduri. Amândoi vor să facă, amândoi vor să devină educatori, merg pe aceeași stradă și na, nu se plictisesc, deci sunt de câteva luni bune. Bate lemn că îmi doresc să fie așa în continuare. Da, e bine între ei. Apropo, el este mai mic ca Bianca cu un an. Da, Bia are 17 ani, face 18, iar el are 16, merge pe 17. Un an și chiar este mai mic ca Bia. Dar nu e că vârsta este un impediment pentru a iubi, nu? Știți și voi? Deci se poate iubi la orice vârstă. Și da, ei se înțeleg foarte, foarte bine. Să dea Dumnezeu să fie tot așa. Bun, dragii mei, am ajuns la sfârșitul acestui video. Sper că am reușit să vă răspund la toate întrebările voastre și că am fost concisă pe cât se poate, că m-ați înțeles, da? Că am fost coerentă, poate că nu ați înțeles totul, dar pe viitor, dacă mai doriți să știți și alte chestii despre noi și așa, aștept cu mare drag întrebările voastre. Vă mulțumesc celor care ne susțineți în continuare și care sunt alături de noi și care vă gândiți la noi tot timpul. Vă pup cu mare drag și vă îmbrățișez, iar cei care sunteți noi pe acest canal, vă rog, nu uitați să apăsați acolo butonul de abonare și să lăsați în comentarii câteodată câte ceva, pentru că ne ajută foarte mult. Acestea fiind spuse, v-am pupat tare, tare, tare și să aveți un sfârșit de săptămână minunat. Pa!